Angajații de la ambulanță lucrează în foc continuu și adeseori trebuie să înregistreze un timp de reacție de maxim un minut. Asta înseamnă că în cazul unor situații grave, mașina ambulanței pleacă din stație în mai puțin de un minut de la preluarea apelului. Anul trecut, serviciul giurgiuvean de ambulanță a înregistrat aproximativ 29.000 de solicitări. Până la începutul lui septembrie 2013, ambulanța a fost solicitată de peste 16.000 de ori și numai luna trecută numărul solicitărilor s-a ridicat la 2.700. Suntem mai solicitați în perioadele atât din punct de vedere tehnic, cât și din toate punctele de vedere în perioadele de caniculă. Deci vara sunt mult mai dificile și atunci noi trebuie să facem față atât cu dotarea noastră din toate punctele de vedere, dar și să răspundem foarte prompt la fel și fel de situații care au loc în zilele cu temperaturi foarte ridicate. Și bineînțeles că după vară, urmează iarna. Din păcate, se mai înregistrează încă multe apeluri false, deși numărul acestora s-a diminuat simțitor după ce la Giurgiu a început să funcționeze dispeceratul integrat. Pe de altă parte, lucrătorii de la ambulanță spun că în aproape jumătate din solicitările primite, cazurile ar putea fi rezolvate de către medicul de familie. Ambulanța este solicitată pentru simptome care nu sunt grave, cum ar fi luxații ușoare, dureri de cap sau de stomac, simple amețeli sau chiar ușoare stări depresive.